Bună ziua, oameni buni! Sunt Paki Suava și vă salut cu drag pe toți de aici din bucătăria mea. Dragii mei, au trecut sărbătorile de iarnă. Am mâncat fripturi, cârnați, plăcinte și câte altele, că după atâtea ospățuri am cam luat proporții. Așadar, astăzi vin cu o ciorbă mai subțirică, mai lejeră în calorii, însă foarte gustoasă. Rețeta de astăzi este ciorbă de fasole boabe cu jumări și în continuare vă invit să urmăriți cât de simplu și ușor se face o ciorbă de fasole care, după cum vedeți, arată de nota 10. Spălăm fasolea și o punem într-o oală cu apă rece și o lăsăm la înmuiat peste noapte. Apoi scurgem apa în care a stat, o spălăm sub un jet cu apă rece și o punem la fiert în apă rece. O lăsăm să fiarbă până când scoate spumă, apoi strecurăm, aruncăm această apă și o punem din nou la fiert în oală curată, însă de data aceasta punem apă fierbinte pentru a nu se răci boabele de fasole. Deci, punem apă fierbinte să treacă cam de 2-3 degete peste boabele de fasole și acum aici eu adaug și o bucată de os de porc ținut la sare. Dă un gust deosebit la ciorbe în general. Eu cumpăr oase de porc și le pun cu sare grunjoasă într-un recipient și le păstrez la frigider. Dacă își lasă apă, o arunc, iar dacă este nevoie, mai adaug ceva sare din când în când și le țin la frigider într-un colțișor. Deci, punem apă fierbinte, un os sărat, astupăm oala și lăsăm să fiarbă la foc moderat. Acum ne vom ocupa de jumări. Tocăm grăsime proaspătă de porc cu bulețe și o punem într-o tigăiță la prăjit. Și prăjim aici în untura pe care și-o lasă până când se rumenesc pe gustul nostru, după care scoatem jumările într-un castrunel și le dăm deoparte. Punem apoi două linguri de untură într-o cratiță, punem și jumările, apoi adăugăm 2 căței de usturoi tocați mărunt și după 30-40 de secunde punem 2 cepe mari tocate și călim totul pentru 4-5 minute. Ca să nu se ardă ceapa, adăugăm puțină apă și când apa s-a evaporat complet, adăugăm ardeiul tocat mărunt, îl lăsăm și pe acesta 2-3 minute să se călească. Apoi adăugăm 2 morcovi tocați cu bulețe și continuăm călirea pentru încă 2-3 minute. Între timp priviți cum fierbe fasolica. Adăugăm acum o foaie sau două de dafin și o tijă de mărar uscat, un băț de mărar uscat, după cum vedeți, îl pun aici în oală. După părerea mea, ciorba de fasole fără mărar este ca nunta fără lăutar. Deci, lăsăm să fiarbă la foc moderat fasolica cu osul, foaia de dafin și această tijă de mărar uscat. Revenim la prăjala de alături și adăugăm și ceva țelină tocată cu bulețe și mai călim încă 2-3 minute, apoi adăugăm pastă de tomate după gust, eu am pus cam o jumătate de lingură și continuăm să călim până incorporăm foarte bine și pasta de tomate. Dacă doriți, acum aici puteți adăuga și o linguriță de boiat de ardei și după ce am incorporat bulionul și boiaua, punem 2 polonice de sos de roșii, care nu este altceva decât roșii călite de mine în casă și puse la borcan. Acest sos de roșii va da un gust acrișor ciorbiței noastre. După ce am incorporat și sosul de roșii, punem o cană de apă și lăsăm să fiarbă mocnit la capac pentru 10-15 minute. Între timp, afier fasolica. Și cum eu am pus 1 kg de fasole la fiert, separ o parte pentru a face altceva. Se conservă foarte bine la congelator și când am nevoie de fasole, nu trebuie să mai consum timp și energie electrică ca să o fierb. După ce am scos o parte din boabele de fasole și îndepărtat tija de mărar uscat, punem legumele călite împreună cu jumările, mai adăugăm apă fierbinte dacă este nevoie, potrivim de sare și piper
și lăsăm să fiarbă totul la foc moderat pentru 15-20 de minute. Între timp scoatem osul din oală, culegem carnea și o punem înapoi în ciorbă, iar osul îl aruncăm. Eu aici mai adaug și puțin mărar uscat, cam o linguriță de mărar uscat. Mărarul proaspăt este mai mult pentru decor. Acesta nu are puterea pe care o are cel uscat de a da aromă ciorbiței. După părerea mea, ceea ce face această ciorbă deosebită este ardeiul călit și mărarul uscat. Însă fiecare cu gustul său, dumneavoastră puteți pune ce vă place mai mult. Și priviți, oameni buni, cum arată ciorbița de fasole cu jumăr și mărar. Are un gust și o aromă extraordinară, este o ciorbă lejeră, se poate servi cu un ardei iute, cu ceapă, cu salată de varză acră sau cu murături și cu o țuiculiță alături, oameni buni, este sănătate curată. Jumările sau fiercă se topesc în gură. Este o ciorbă gustoasă și sănătoasă, o ciorbă tipic românească. Cu speranța că această ciorbă poate fi pe gustul dumneavoastră și că o veți proba într-o bună zi, vă mulțumesc mult pentru vizionare, iar dacă credeți că rețeta îi poate fi de folos cuiva, o puteți distribui. Până la următoarea rețetă, eu vă urez multă sănătate, să-i aveți pe cei dragi mereu alături, poftă bună și toate cele bune! La revedere!